Bună ziua, lumea, eu sunt Volvix Extreme, de fapt Volvix Gamer, dar mă rog, am discutat asta. Da, și sunt pe laptopul meu. În momentul ăsta vreau stai că s-a deschis frate și trebuie să prind mouse-ul. Așa. Gata, să vă arăt și cum îl pornesc totuși. Mă uit prin cameră, să opresc și intru pe YouTube, ok? Bye bye. Adică opresc, știți voi, filmarea și intru pe Google. Ca să nu credeți că nu știu, mă prieten că minta Anonymous, din camera cealaltă. Camera, da, mă rog. Mere. Sunt pe la zuca mea frumos, nu este biroul meu, apropo. Am arătat biroul meu. Da, mă opresc când dau la contul meu de canalul meu. Da, cum vedeți, am revenit, ne uităm puțin pe Facebook. Uite, nu știu cum să țin tableta pentru că nu vreau să mă uit pe tabletă. Ce fac pe calculator? Ia să descărc căcat din asta. Lăsați că nu-i bai, da, totuși. Ok, am dat pe Facebook. Vedeți Facebook-ul meu? Hai de capul meu, 3 comentarii, trebuie să le văd. Și 32 de ce căcat în pâlă, mă, sunt astea? Da. Da, chiar nu-mi pasă. Confirm. Măi, și cine e pula mea? Costin, Mara. Mă, cine e gay-ul ăsta? Nu. Mă. Nu. Am. Hai să păstrăm și pe ceva de... Am scris nu am la bună. Măs pe... Ce? Mă rog, o poză real ai. Nu. Ok, dar nu-mi pasă, nu-i baia, adică ce? Hai să dăm la încă o poză. La încă un căcat de copil. Mi-a scris, pa. Ce inteligență are calculatorul ăsta. Așa, hai să dăm ce... Pa, bine în oraș. Bine, tu. Bine, în oraș, da. O colegă cam stupidă. Mara. Stați că caut un prieten, un coleg, pardon. Ok, acest clip nu cred că va fi postat, dar mă rog, da, de ce nu? Hai să intri pe canalul meu, chiar mă plictisesc. Da. Deci, după cum vedeți, mi-am schimbat profilul de profil. Am o poză șmecherea cu un fire, nu cred că se vede. Și monster, da. Se vede că am reflectat în partea dreaptă, dacă uitați cum fac așa. Uitați-vă în partea dreaptă a ecranului, așa. Vedeți că tableta care obicei. Hai să punem altul pentru că chiar nu am găsit. Google. Tremură mâna pentru că pălămă. Ok, opresc filmarea. Iar. Și știți ceva? Hai că opresc filmarea, să vă arăt și vouă contul. La mine e fotos pălămă. Scrie Y și să apară YouTube din prima, da? Deci și Volvix Extreme. Am un problem la Y, dar nu cred că vedeți. Y, uitați Y-ul. Deci dacă apăs pe Y, aș putea lua Y-ul în mână, practic. Vedeți Y. Și Y-ul nu mai aici. Unde? Am găsit-o. Gata. Și uite așa am scris cu inteligența mea. Așa. Mere, că ăștia s-au bunat mei. Mere, ăștia mai sunt mai mulți, dar totuși mere. Hai că o pornesc filmarea. Mă scuzați, din cauza prostiei unui prieten a trebuit să ies pentru că mi-a făcut un virus, mi-a descărcat un virus. L-am lăsat puțin să joace Battlefield, dar nu, mă. Mi-l aștept și Battlefield că l-a virusat. Și apropo, să vă arăt și ce jocuri am eu. Deci, Nicoleta, maică mea și Alexandru eu. Laptopul meu, dar totuși, adică dacă mă întrerup în fiecare zi. Am chestii, clips, games și imagini. Dacă dăm, hai să dăm pe imagini, să vă arăt și vouă câte milioane de imagini am. Vedeți? Deci, 1000 de imagini cu colegi, cu Minecraft, dăm penii, deci nu. Ok, dăm în games. Vedem aici că am Return to Castle Wolfenstein, Counter-Strike, Outlast, nu cred că se vede bine, Slenderman The Arrival și The Forest. Dacă vedeți,
chestia asta micuță albastră din colțul stâng, jos, a imaginii în The Forest și Counter-Strike, adică merge jocul, mere, câteodată nu mere, adică are un virus. Înseamnă că are un virus și da, adică câteodată mere, intru, joc, fac tot, da, totuși, câteodată are o problemă, ok. Opresc și stai să vă arăt și clips. După cum vedeți, am cel mai funny clip de pe Volbex Extreme. Mă, și acasă că nu vă acest clip. It's 4 girls, asta e un episod 4 girls, 4 movie, 4 photos, Legend of the Slender Man, Like on Me, Minecraft is the best game. Și ți-aș putea să pună afară de asta, da. Am, cum vedeți, 6 analfabeti ca unii din colegii mei, da. Cam acesta a fost episodul și bye bye.